dragi prieteni, astăzi sunteți pe canalul Alexandru Mis și astăzi vreau să vă fac un DIY ca să arate ceva ca asta, acest castel care este băgat în niște fum, așa cum ar veni un fum albastru. Să începem. O să-l copiez după cel care l-am făcut înainte, deci după cum vedeți, dai cu focusul, dai. Uitați, deci cam așa arată primul pătrățel. Al doilea de la ieșirea din castel, al treilea de lângă castel, al patrulea de lângă castel, al patrulea, de fapt al cincelea de lângă castel și al șaselea de lângă castel și după al șaptelea de lângă castel și al șaptelea de lângă castel. Și după, ca să îi faceți acel gard, uitați, faceți niște linii așa și după, și uitați, am mai făcut un update față de asta, uitați. Și după puneți pe aici așa primul coș și pe coșul ăsta faceți primul fum așa. Al doilea coș, faceți al doilea fum. Da, și trebuie să mai adăugăm și pe aici puțin fum așa, nu câtva fum. Vom face câte un fum ca să mai împrăștiem fum și dinăuntru. Sau aer, ce-o fi. Pe aici așa mai băgăm un punct și mai punem un punct așa și cu asta și după împrăștiem cu degetul. Uitați, cam așa vă va ieși pe deget mai negru. Da, dar măcar va merita. Intrați prinăuntru cu un punct. Uitați așa, arată până acum rezultatul. Sper că vă place, pentru că este foarte, foarte tare. Și pe aici așa, mai adăugăm una așa. Așa arată după ce a frecat cam mult. Da, și acum așa mai facem unul aici. Stați un pic să dau cu zoom, cel mai mare zoom pe el. Și aici, ca să facem așa un om, o să facem așa, după cum vedeți, pur și simplu, care un balansoar din numai linii și un cerc. Așa vom face un cerc și numai linii. Sper că vă place. Și cam așa este rezultatul după ce frecați mult. Da, și acum așa o să facem fum și pe lângă doamna. Da, doamna aceasta.
Neapărat scrieți-ne în comentarii dacă ați încercat și voi de fapt, dacă veți încerca acest DIY sau nu, sau l-ați încercat. Și ca să-i faceți cu fustița, foarte ușor, și așa, și așa. Și ca să faceți un peisaj mai frumos, da, deci așa era un de-ăsta, deci așa ca să nu se vadă ăsta, știi că nu ar fi două castele decât un castel și un rege și ce mai fi. Și regele face balet, regele face balet pe aici, pe la castel. Așa, și deci aici era curtea regală. Aici așa venea un norișor mic, așa și frumos, prin care noi vom colora și îl vom face nu aerian, ci mai așa, mai cu aer, cum să zicem. Rezultatul degetului. Cam așa este. Uitați, cam acesta este rezultatul. Aici așa. Sper că vă place. Scrieți-ne în comentarii neapărat. Vă rog, dați subscribe la canal. Și subscribe. Și bye bye.